Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide. În acest clip vreau să vă arăt cum puteți să schimbați limba pe ceasul Samsung Galaxy Watch. Aici am un Galaxy Watch 8, este la fel și pentru celelalte modele și dacă ceasul dumneavoastră este setat pe limba engleză, intru la setări și aici mi-apare totul scris pe engleză și vreau să mut pe română. Putem să o facem, dar nu de pe ceas. Dacă merg pe ceas la setările generale, aici nu am setări pentru limbă, ca să schimb limba direct de pe ceas. Ce va trebui să facem este să mergem pe telefonul la care este conectat ceasul. Iar aici pur și simplu mergem în jos până la General Management. După cum vedeți, și telefonul este setat pe engleză și dacă intru la General Management, dau pe Language și pun pe română, dau aplicare sau Apply. Limba pe telefon s-a schimbat pe limba română, după cum vedeți. Și acum haideți să vedem și pe ceas. Dacă intru în meniu la setări, limba este în română și pe ceas. Deci, în concluzie, dacă doriți să schimbați limba ceasului, va trebui să schimbați prima dată limba de pe telefon și acesta se schimbă automat. Acesta a fost clipul meu pentru ziua de astăzi. Sper să vă fie de folos și vă aștept la următorul. Să aveți o zi faină!